video, nu. Ok, salutare, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Zone Wars pe Tilted Tower cu Bogdi, cu Andrei și cu Rareș. Salut! Și eu o să încerc să le dau mai multe no-scopuri, că gen, am mai făcut și am dat foarte multe no-scopuri și am zis că merită filmat. Hai cu no-scop! Lasă-l acum, că încearcă să-mi dea no-scop. Lasă-l că vrea să încerce să dea. Bambi. Dar stai, nu trage. Du-te pe Bambi, du-te pe Bambi. Da, am bătut. L-ai bătut? Stai. Hai să ne batem. Hai. Dar gen n-au scop, nu? Hai no-scop. Ah, Dar și la tine acum e mai așa. Bravo. Că l-al încarci repede. da, știu, hunting weapon. E cred că cel mai bun sniper din joc. Nu cred. Dar bine, acum Ba, la da. și... Nu știu. E așa și așa, nu știu. Dar la distanță, la foarte mare distanță, gen heavy e bun. Hai să-mi iau așa. Stai. Hai, Matei. Nu da. Care l-a bătut pe Rareș? Eu. Aoleu, atât de repede. Sărăcuțul. Nu da. Te rog, nu da. A, nu dau. Atunci nu dau. Gata, poți să dai. Ok. Eu am numai snipere. Și Dar un la cap. vreau și eu. Nu, o dăm... Bă! Dai și mie. Da, hai că-ți dau. Am două heavy-uri legendare, un bolt și... Dar las că am găsit. Asta. Da, ăla l-am aruncat eu, mai alt. Dar îmi dai și Nu mie mai un este. heavy. Adică dă-mi un heavy. Îți dau un bolt. Bine. Hai, 3, 2, 1. Stai, că m-ai băgat în... Hai că trag așa. Dar fără pam. Stai, că mi-am ăsta, stai să le aruncam pe atunci. Că și eu nu l-am aruncat. Nice, Dar fără shield-uri. hai că fără. Stai că ți-am luat ție burst-ul. Dar nu-i corect că tu-ți bei shield-uri. Eu n-am niciunul. Contează. Ba că îmi contează. A tu, da și tu, ai zis mai sniperele și ai și gen hai. Bă, nu facem 2v2. Bă, dar tu pe ai tine, 100 deja. de hunting. Facem 2v2. Băi, ăsta are 100 de hunting-uri și de snipere. Bă, îți dai seama, Matei, că numai noi avem ăsta, puncture câștigate. Da, gen eu nu, eu jucam la Caterinca. Da. Da, și eu. Că nu te stresezi. Merită Fortnite. Ce, e o problemă? Bă, n-am sniper, e problema asta. Bom. Hai mă, mai repede. Asta, bă. Hai să nu mor în zonă dacă e. Da, că nu trage. Așa. N-ai Dar de sniper. ce? Nu, n-am. Nici eu n-am. Eu n-am. Hai, dau, nu știu ce. Bun. Vă bateți voi doi. Tu Nu. cu Bobby. Nu. Te batem pe tine. Hai aici un pic, că... dar nu da, nu da.
aici. Nu Daniel, Matei, nu Daniel. Lasă-l să Dar de vină. ce? Dar gen, Hai el aici. vine pe mine și crede gen că editează. Nu, lasă-l, hai aici. Bă, bune, Matei. Tu ai editat. Dar nu mai edita. Că gen Dar era nu mă fără lăsați să dat jos. câștig. Gen era fără dat jos. Dar de ce? Da, Mă las. Andrei. Că așa, Deci aveți boală, așa puteam și eu să te dau jos de multe ori. Lasă-mă. Aveți sniper? Nu. Da, am. Îl dai? Oh Nu my god. ne da. Dacă încerc să vin pe sus, că am primit 100 de V-Bucks, sunt cu level 19. Hai aici. Te rog eu. Vino, Uite. dă-l. De aici. Mersi. Acum Da, ce ia să mine, leg? dacă vrei. nu vreau. Așa, mai bine. Matei, mersi de heavy. Cuplă. Am găsit Hunter, cine vrea sus pe clădire. Eu. Nu da numit. Eu vreau. Ai, Dă-mi-l. Dă-mi-l. Mie. Dai mie acum. Acolo, acolo e. Dai mie. Te rog, rare. da, ți l-am dat. Unde? Ok, mersi. Nu, nu! Nu trageți, cam un HP. Nu trageți, Hai, mă! Hai, Rareș, nu mai încerc să-mi dai nostru. Da, nu. Matei, nu ai voie să te bagi. Am murit. Ai picat. Ba, n-am murit. Hai să-mi încarc sniper. Am viață puțină, mă, că mi-am luat falling damage. Nu eu l-am bătut pe Matei, tu ești. Uite-te unde am dat eu. Hai, Matei. Dar de ce mă omori? Bă, că aveam 1 HP, abia ce mi-am dat. Așa fac și eu, Rareș. Te scad, te bag și în zonă, îți dau și falling damage. Matei, cum n-ai căzut? Aveam doar Pe 10 HP. Aveam doar 8 HP. Da, de aia trebuie. Am sărit pe la 11 și fix atunci au pus Rareș din ăla. Iai. Bă, și am avut 4 snipere, Matei, du-te în zonă, că ai slurfish. Am avut 4 snipere și heavy. Unde? Acolo, vezi? Da, bravo. Câștigat. Easy. Easy. Păi chiar că easy am câștigat. E chiar ușor să câștigi. Bă, dar nu mai îmi pică și mie sniper. Nici mie. Bă, vreau și eu să fac cu scenă și eu. Ah, am vrut să-i trag înainte. Mă mai lași în pace. O vrut să sare pe la 11, să sare pe la 11 și gen i-am pus capat. Hai un pic, Matei. Bă, dar nu mai veni numai pe mine, Matei. Numai pe mine vii. Dacă găsește cineva un sniper, îi dau ce vrea. Nu, n-am găsit. Cred că n-aveam. Aveți sniper? Nu, tu? Nu. Hai, Rareș, dăm nou scope. Cu ce? Ce cazul? Aho, că parcă n-aveți sniper. Bă, Nila,
el. Vezi că Bogdi Bă, da, mă mai duci. mai are una, vezi. S-a dus singur. Uite-l pe Matei MV în zonă. Nu, 12 viață, 5 viață. A murit. Pentru Rareș. Iacă. Da, dacă nu puneam ceva greșit, veneam și în zonă. Primul meu. Andrei, dar tu n-ai niciună și ești mai bun cică ca Rareș. Da, Man, Matei vine din prima pe mine, cum vrei să fac cu el? Dar ce mă, n-are? am găsit ceva. Sunteți toți în aceeași casă, numai Matei. Mamă, ce era să mor. Sniper, cine vrea la spawn? Ah! Bă, care o dacă prostie din asta? Îți dădeam sniper, dar în fine, nu mai contează. L-am luat eu, mersi. Hai, Păi, bă, băteți-vă dar că Bogdi genul și dacă. Matei îmi place de ei, că numai pe mine vin. Bă, era sniper aici și gen. Ai omorât? Da, dar stai să-mi încarc și eu sniperele. Bă, dar parcă zis să-și cu snipere. Dar vreau amu să mă joc și bam. Hai mă, și snipere. Oh. Dar Nu nu băgăm te în pot spate, băieți. înțelege, mai lasă-mă în pace. Băieți, nu băgăm un squad. Nu știu. Mame. Tu îți dai campfire în continuu. Ah, fă ce vrei. Ultima șansă. Și eu aveam.
Stați un pic, nu dați, mă rog. Ai tu sniper. Niciun. Eu nu am mai jucat cu sniper, să știți. Că dau. Nu, vreți? Nu mai veniți, Dacă ești Da, ca mine. Matei, stai. să nu mai veniți pe mine, abia ce mi-am luat armele. Vine pe mine. Hai, veniți pe el, bă. Nu, deci abia mi-am luat armele, Da, cu putoare. vine Rareș cu Și tu grenadile. puteai veni, eram fix unul lângă altul. Da, da, bă, mai întâi ne luăm armele și plecăm, după aia ne batem. Bă, Matei, tu ai puțin tare? Și apropo, eu Da, pentru există că sunt așa de slab că eu joc pe PS. Eu nu joc pe calculator ca voi doi. Da, eu nu joc nici de pe... Matei, eu joc de pe calculator. Bine, am un joc de pe calculator, dar cu controller de Xbox. Hai că dacă ai heavy un hit îi dai. Numai la el, cum dă. Da, dar aia nu se pune că joci pe un dit ai televizorul. Da, și Matei, nu tot la fel te joci dacă te joci? Păi, e mai greu. Acum o săptămână numai de pe ăsta m-am jucat. De pe televizor. Păi și acum, practic, numai că un monitor mai mic. Exact. Bine, acum se pune acum că vă jucați pe calculator, dar că ați conectat controller. Bă, și tu dai cu puțin tare. Vezi care grenări. Grenajul. Bă, dar mai dai mult, Matei! Ușor. Las că și eu vin pe voi, că am crezut că joci cu sniper. Dați back to hard. Vedeți că până atunci pun eu artă. Am o idee. Am pus să vedeți că e de Zone Wars, e Tilted Zone Wars, numai că avem și box fight, e aia, Matei, dar cu mai puțin, înțelegi tu, numai noi patru. Dați back to hard. Asta e un pic. El să bat. Hai mă, Matei, ești dos. Bine, eu, hai să... Hai, că am venit. Hai. Un. Da, pe ăsta l-ai? Pe Am ăsta? vine acum. Pe Bă, ăsta? l-am pe ăsta. Da, bine. Pe ăsta Și pe l-ai? ăsta. Da, pe ăsta. Nu! Ei mi-aș câștigat. Stai, What? Cum nu ți-am tras pe acolo? Da, haideți, mă, ieșiți odată. Hai, vreau să-i dau non-stop. Ok, acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!